Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Îmi vine să râd pentru că sigur o să considerați că am plecat razna cu acest videoclip pe care o să-l fac azi, dar să știți că este de însemnătate pentru că în ultimul timp am observat foarte multe persoane care s-au mutat din mediul urban în mediul rural, de la oraș la țară, a început să cocheteze cu grădinăritul și pentru ei orice informație, de orice fel, chiar și cum ai pune ceapa în pământ, este de un real folos. Îi felicit pentru alegerea pe care a făcut-o, iar datoria noastră, a unora dintre noi, este măcar să putem explica anumite aspecte, oricât ar părea ele de banale, și azi o să vorbim despre udarea corectă în grădinăritul bio. Voi face un videoclip scurt pentru că nu are rost să o lălăim foarte mult și haideți să vedem despre ce este vorba. Și primul sfat pe care vreau să vi-l dau este ca niciodată să nu folosiți așa ceva în grădină, cel puțin în cazul legumelor, și niciodată să nu îmbăiați toată planta. Întotdeauna udarea se va face la tulpină, într-un sens circular, dar fără ca apa să ajungă la tulpina plantei. Vedeți, de aici până aici am o distanță de 6-7 cm, o porțiune în care n-am stropit și eu am stropit circular. De ce am făcut acest lucru? Chiar dacă am făcut acest lucru mai devreme, revin, pentru că cel mai bine este să udați bine, rar și cu o cantitate suficientă de apă, dar nu cu un debit foarte mare. De exemplu, eu aici am făcut un sens circular și voi reveni peste 10 minute și voi uda din nou și voi face de 5-6 ori acest lucru. De ce fac această activitate? Ei bine, în special cel mai periculos la plantă sunt fungii, bolile pe care le-ar putea provoca aceste ciuperci. Ce le plac ciupercilor? Le plac umiditatea și le place întotdeauna mediul de condens. Ea întotdeauna, cel puțin mana, o vom găsi în pământ dacă este să avem solul infestat cu așa ceva. Iar drumul ei către plantă va începe exact prin această parte a tulpinei. Dacă noi dăm un mediu umed în jurul tulpinii, ea întotdeauna, această ciupercă, va fi favorizată să dezvolte miceliul în această zonă și să plece treptat în sus către plantă. În schimb, dacă noi vom da într-o zonă circulară, vom lăsa această zonă liberă, iar ciupercii îi va fi mult mai greu să vină și să atace planta. Când este cel mai bine să stropim? Seara sau dimineața? Și una și alta, dar eu prefer întotdeauna să stropesc seara. De ce fac acest lucru? Pentru că dacă aș stropi dimineața, urmează ziua este călduroasă, apa se va evapora și bineînțeles că există posibilitatea și de opărire a plantei. Pe când seara se va menține o temperatură constantă, iar pământul va avea timp să tragă umiditate suficientă la tulpina plantei. De ce în sistem circular sau pur și simplu așa cum am jucat X și 0 pe o hârtie atunci când mergeam la școală cu prietenii? Ei bine, și aici avem un răspuns. Rădăcina tomatei sau orice legume pe care dumneavoastră o aveți în grădină va fi stimulată să se ducă să tragă substanțele nutritive și umiditate dintr-o zonă cât mai îndepărtată și astfel sistemul reticular va fi stimulat să se dezvolte cât mai mult, ceea ce va duce la o bună hrănire a plantei și întotdeauna la o asimilare mult mai bine. Ce are un sistem reticular foarte dezvoltat va fi întotdeauna și de foarte bună calitate. Cât de des facem acest lucru? Exact cum v-am spus mai devreme, udați rar și bine. Eu fac aceste stropiri circulare cam de 5, 6, 7 ori. Adică dau plantei suficientă apă, dar dau totodată timp ca solul să tragă singur umiditate și să se îmbibe cu apă. Așa că mai bine stropesc o dată la 2 zile sau la 3 zile dacă nu plouă, stropesc bine, dar nu stropesc cu foarte multă apă, pentru că întotdeauna apa în exces poate duce la putrezirea rădăcinilor plantei și, așa cum v-am spus, la infestarea cu ciuperci. Ce formă de hidratare a plantelor ar trebui să folosim în grădină? Sistem de picurare, stropitoare, furtun? Ce putem face? Ei bine, în grădinăritul bio eu aș recomanda stropitoarea tradițională, cană și furtunul cu debit mic sau sistemul de picurare, dar să ține cont de acele aspecte pe care le-am prezentat. Nu că eu aș face niște tone imense sau
niște cantități enorme de legume sau de produse bio din grădina mea, dar ceea ce vă pot spune este că întotdeauna am avut pe masă pe tot parcursul verii și nu numai produsele mele din grădina mea, de care m-am bucurat că sunt naturale și sunt cât mai curate posibil. În speranța că acest videoclip v-a fost de folos unora dintre dumneavoastră, eu vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. Și nu uitați, în grădinăritul bio, orice detaliu cât de mic contează.